Octavian Palade, bine te-am găsit la Connections 2018. Bine te-am găsit și eu, mulțumesc pentru invitație. Mare drag. O să începem cu o întrebare pe care nu am adresat-o celorlalți, dar cred că a venit momentul cumva după atâtea discuții, și anume, ce înțelegi tu printr-un influencer? Ce înseamnă un influencer? Vrei opinia mea personală sau vrei definiția acceptată? Ele pe ambele. Să le dau pe ambele. Opinia mea personală este că un influencer poate fi oricine. Suntem înconjurați de influencer, suntem noi înșine influenceri, indiferent de faptul că cercul nostru de cunoștințe și persoane care ne urmăresc variază între, nu știu, câteva zeci, poate prieteni apropiați, și câteva zeci de mii în cazul celor care au atins statutul de vedetă. Având întotdeauna la noi smartphone-urile, aceste mașinării care ne permit să creăm atât de multe tipuri de conținut divers, și având în același timp și platformele sociale, cred că fiecare dintre noi poate să influențeze într-un fel sau altul, într-un domeniu sau altul, în funcție de cât de pertinente sunt recomandările noastre. Acum, la definiția acceptată, bănuiesc că e vorba despre persoane care au o comunitate în spate, un public destul de numeros, persoane care sunt îndreptățite să vorbească despre o anumită temă, despre un anumit subiect, persoane ale căror recomandări sunt luate de bune și apreciate de comunitățile pe care le au în jur și care au puterea, practic, de a îndruma publicul respectiv către un produs sau altul, către o idee sau alta, către, la urma urmei, către o stare de spirit sau alta. Conform definiției tale și conform și definiției deja acceptate, și tu intri în categoria influencerilor. Evident, există totdeauna o reticență de a spune despre tine influencer, pentru că ești influencer, pentru că asta poate părea și ca o... Poate atunci când auzi din gura cuiva care spune despre noi că ăsta e influencer, poate fi tradus uneori ca stând sub semnul vanității. Însă, tehnic, lucrurile stau așa. Ai un conținut pe care îl livrezi, este un conținut construit pe baza unei expertize pe care o ai, ai niște oameni care urmăresc această expertiză, unii dintre, și conținutul pe care tu îl livrezi, și iar unii dintre ei țin cont în viața personală de ceea ce spui. Unul primești feedback negativ, pozitiv, dar de fapt ești într-o comunitate. Cum se naște un astfel de influencer? Că nu e ca și cum decizi într-o zi că ești influencer și ai devenit influencer. Tu, de exemplu, de bună oară ești un om care ești, ai un job. Îți vezi de jobul tău, ești cunoscut pentru acest lucru, dar în același timp ai și viața asta, ceea ce se numește un micro-influencer, care de fapt niciodată nu știi cât de micro sau macro este, dar clar are o influență și are o comunitate în spate. Cum se împacă cele două? N-ar fi existat viața mea de influencer dacă nu ar fi existat jobul meu de jurnalist, despre asta am vorbit în prezentarea anterioară. Meseria mea, practic, și chemarea asta, zvâcul ăsta al meu de a face conținut, m-au făcut, la un moment dat, foarte târziu, după mulți ani în care n-au făcut nimic în sensul ăsta, să mă promovez pe mine, să-mi construiesc un brand personal, folosindu-mă de publicațiile la care lucram, de brandurile publicațiilor respective, și în același timp să încerc să aduc și eu un plus de valoare respectivelor branduri. În cazul meu e vorba despre o simbioză între jobul meu de zi cu zi și cine sunt eu, Octavian Palade, pe social media, pe pagina mea de Facebook. Folosesc foarte mult conținutul pe care îl creez pentru startup.ro, platforma la care lucrez, pentru a mă promova pe mine și lucrurile în care cred eu. La fel, mă folosesc de imaginea pe care am reușit să mă construiesc în timp pentru a promova și a scoate în față articole și diverse tipuri de conținut de pe startup.ro, fie de mine sau de către colegii mei. Cu alte cuvinte, este o bună complicitate. Instituția pentru care tu lucrezi, de fapt, te ajută să ieși cumva deasupra sau în față, la rândul tău, prin ceea ce faci, prin influența pe care tu o dobândești, ajuți platforma să iasă și ea înainte. Exact. A fost un lucru stabilit
de comun acord oarecum momentul în care am venit și m-am angajat. Am zis, eu vreau să continuu să fac lucrurile astea în continuare, vreau să-mi întăresc brandul personal. În același timp vreau să întăresc și brandul publicației respective. Cred că putem face asta și am avut noroc de o șefă foarte deschisă, foarte la curent cu piața, care mi-a zis, eu fix asta îmi doresc să faci. Interesul meu față de tine nu e doar pentru skill-urile pe care le-ai dobândit ca jurnalist. Este și un beneficiu de imagine să vii și să lucrezi aici și cred că putem să ne ajutăm unul pe celălalt să creștem și partea de publicație și să creștem și partea de brand personal. Și un alt lucru pentru care sunt foarte norocos este că am unul dintre cei mai buni prieteni, suntem colegi, lucrăm la startup.ro și are practic aceeași viziune legată de cum ar trebui să fie acest echilibru între brandul personal și brandul publicației și reușim să facem lucruri foarte interesante împreună pe ambele fronturi, atât ca influencers și atât ca jurnaliști care lucrăm pentru publicație. Vorbeam mai devreme despre acordul pe care l-ai stabilit cu managerul startup.ro și mă gândeam că cu siguranță sau n-ați avut cum să evitați subiectul unor indici de performanță. Cu alte cuvinte, cum măsori succesul unui influencer sau la ce te poți angaja tu să obții atunci când îți asumi ceea ce face de obicei un influencer și te angajezi să ajungi undeva prin ceea ce faci ca influencer? E o întrebare foarte bună. În presă e simplu, relativ. În momentul în care mă duc și mă angajez într-un loc și mă întreabă ce poți face, zic, pot să fac SEO foarte bine. Asta înseamnă că în 6 luni, în momentul în care încep să lucrez, va începe să crească traficul. Asta se vede clar în Analytics. Ca influencer, când vin brandurile la mine, trebuie să purtăm o discuție ceva mai aprofundată, pentru că nu sunt un om cu o comunitate foarte mare în spate. Am început să valorific brandul personal târziu și nu am strâns foarte mulți oameni. Cred că am în total 10.000 de persoane pe Facebook. Nu sunt cifre grozave, având în vedere că există influencer cu milioane de followeri. Ce ofer eu ca influencer și știu sigur că e o strategie care funcționează și pentru mine și pentru brand, este să accept în primul rând doar fac endorsing doar către branduri față de care eu deja mă simt apropiat pentru că le folosesc serviciile și să cumva să includ brandurile respective, produsele de la brandurile respective în rutinele mele zilnice, care sunt destul de prezente în social media, postez destul de des, multe selfie-uri, multe fotografii, vin și niște hashtag-uri la pachet. Am și branduri de suflet pe care le promovez fără să fie avut contract cu companiile respective și cumva am o serie de produse pentru care oamenii vin la mine, pentru că mi-am văzut postările, știu că sunt apropiat de brandul respectiv și îmi pun întrebări mai în detaliu. Zic, vreau să mă cumpăr telefonul X. Mi-l recomanzi? De ce? E mai bun la asta? E mai bun la aia? Și zic, spune-mi ce ai nevoie, eu zic ce face asta bine, dacă nu se potrivește nevoilor tale, îți voi recomanda altul, dar până în punctul ăla, hai să vorbim așa. Și știu clar că pot să convertesc în felul ăsta, fiind pur și simplu foarte legat de unele branduri care mie îmi plac foarte mult. Deci, de fapt, o spui că un influencer este un punct, o cale de legătură între comunitatea cu care trebuie să țină foarte strâns legătura, propriu zis, sau foarte vie, o legătură foarte vie, și pe de altă parte brandul de care este interesat în mod genuin. Da, e un mod foarte bun în care ai reformulat ce am zis eu mai înainte. Da, companiile nu știu deocamdată cum să interacționeze ele direct cu publicul lor. Nu tot timpul, sunt și excepții. Și de asta, în momentul în care apelează la marketing prin influencer, ei cred că au parte doar de o expunere, dar au parte practic și de o căsuță de e-mail, de Facebook Messenger, la care răspunde o persoană care o va face din pasiune pentru brandul respectiv și nu neapărat pentru că și ia salariul de call center de la compania respectivă. Și se face practic o interacțiune mult mai personală între brandul respectiv prin influencer,
cu publicul căruia acesta îi se adresează. Și apropo de cele pe care le faci un influencer, care este cea mai grozavă isprava ta ca influencer? Cea cu care te mândrești mai mult? Cu care mă mândresc ca influencer? E greu de zis, cred că nu are niciun fel de legătură cu motivul pentru care mă urmăresc neapărat majoritatea oamenilor. Dar în urmă cu circa 2 ani de zile am fost foarte pe fază când cineva a avut o idee foarte bună. Nu știu dacă ții minte fenomenul Hey Fato, cu acele fotografii cu Ryan Gosling, care au început, erau doi oameni din publicitate care au făcut o pagină de Facebook cu fotografii cu Ryan Gosling, cu mesaje pentru fete. Hey Fato, ce bine m-aș purta cu tine. Și văzând tot acel hype din jurul acelei pagini, a fost o chestie de câteva ore, am făcut o pagină răspuns cu Hei băiete, cu fotografii cu Sasha Grey. S-a viralizat instant, am fost foarte surprins de amploarea pe care a luat-o acea glumiță a mea. A fost practic un răspuns la modul, ha, e fain ce faceți voi, hai să fac o reacție satirică, și a devenit un fenomen în sine. Cred că asta a fost una dintre puținele dăți în care am devenit viral cu ceva, cu un conținut pe care nu l-am creat, pe care nu l-am creat neapărat pentru publicația pentru care lucram în momentul de atunci. Și o ultimă întrebare. Se poate spune că în peisajul comunicării sau în peisajul media s-a migrat în ultimii ani de la presa pe print, mainstream, generalistă ca abordare, către blogger care la rândul lor erau generaliști, doar că nu aveai o instituție în spate, aveai un om cu ale lui, așa cum era el, ca în cele din urmă să se ajungă de la blogger la influenceri care au această particularitate a subiectivizării, și anume își asumă un interes sau câteva interese, cu alte cuvinte, se încadrează pe o nișă și au în spate nu un public general, ci au efectiv microcomunități. Avem ca tare de-a face cu o tendință. Nu i-a spus neapărat evoluție sau involuție, nu contează, este o tendință. Repet, presă, print, generalist, blogger, generalist și apoi influenceri mai degrabă orientați spre nișă. Dacă ar fi să poți face o previziune sau să ne spui cum simți lucrurile, cum crezi că ar arăta, spre ce ne îndreptăm în următorii, nu știu, 10-20 de ani, de la acești influenceri cu microcomunități, unde vom ajunge? Întrebare foarte complexă. În primul rând, cred că merită făcută o mențiune aici. Într-adevăr, s-a dus presa dinspre generalist, după aia au apărut blogger generaliști și influenceri pe nișe, revistă și publicații nișate de presă. Și cred că e important să nu uităm de ele. În 10-20 de ani e o perioadă de timp absolut enormă. S-ar putea să ne cotropească roboții până atunci. Dacă e să-l ascultăm pe Elon Musk, e posibil ca noi să nu mai fim. Pot să mă uit un pic în față, în viitorul ceva mai apropiat, și să zic câteva dintre lucrurile pe care le-am observat. Începe să există o oarecare simbioză între publicațiile de presă tradiționale, chiar dacă sunt de nișă, și acești influenceri, chiar dacă nu lucrează în presă ca mine. Există fel de fel de evenimente în care oamenii de presă și oamenii din online, numiți influenceri, care fac cu totul altceva în afară de presă, se strâng la oaltă, dezbat idei și se influențează unii pe alții în ceea ce privește metodele de a comunica cu publicul, metodele de a comunica cu agențiile de media și de publicitate care au banii și care fac totul să se învârtă în jurul lor. Și cred că acest schimb de experiență pe care îl vedem încă din prezent va avea un impact destul de mare pe următorii 5 ani. Și vom vedea, pe de o parte, influencer care încearcă să adopte o parte din codul deontologic al jurnalistului, pentru că iată-ne aici la un eveniment despre etică în ceea ce privește influencerii. Și pe cealaltă parte s-ar putea să vedem
presa, fiind un pic mai deschisă către medii pe care nu le-a folosit până acum, mă refer aici la video, la videouri de tip vlog, de ce nu, la tot felul de medii experimentale care au șansele să să implice publicul ceva mai mult, similar cum influencerii reușesc să aducă publicul mai aproape. Și cred că toate lucrurile astea se vor alinia la un moment dat și mai rămâne doar să convingem companiile mari să dea bani pentru conținut de calitate, fie că suntem de o parte sau de cealaltă parte. Deci pariul tău merge în simbioză. Eu merg pe simbioză și pe împrumutul de caracteristici de la o zonă la alta, până vom avea un peisaj online foarte pestrit, dar în același timp uniform. Nu vor mai exista diferențe enorme de calitate în ceea ce privește conținutul între influencer și presă. Fiecare zona e cu punctele ei forte și cu punctele ei contra în momentul de față. La un moment dat se va ajunge undeva la un teren de mijloc. Mulțumesc. Mulțumesc tare. Mulțumesc și eu frumos.